Bună, dragi prieteni! Eu sunt Beatricia, bine ați venit la canalul meu! Astăzi vom pregăti un tort foarte delicios și vibrant. Este vorba despre un tort cu lămâie și zmeură, două arome cât se poate de energizante în compoziția oricărui desert. Haideți să începem! Să începem cu pregătirea blatului. Într-un mic bol combinăm împreună ingredientele uscate, făina, praful de copt și sarea. În bolul unui mixer adăugăm ouăle și zahărul și le batem împreună timp de 10 minute. Începem mai întâi la o viteză scăzută și o ridicăm treptat până la maxim. Cu cât mai mult veți bate ouăle, cu atât mai bine își va ține blatul forma, iar riscul de a se lăsa în jos în timpul coacerii va fi redus. Masa din bol trebuie să se tripleze în volum și să devină foarte deschisă în culoare. În continuare, pentru a obține acea aromă intensă de lămâie, radem puțină coajă de la o lămâie mare. Aveți grijă să radeți doar partea colorată a cojii, pentru că partea cea albă va da un gust amărui. Cernem ingredientele uscate și cu mișcări largi și ușoare le incorporăm în amestecul principal folosind o spatulă. E o idee bună să cerneți ingredientele uscate în 2 sau 3 etape pentru a fi mai ușor de incorporat și a nu pierde prea mult din volumul acumulat. Într-un bol separat adăugăm puțin ulei vegetal, lapte și aproximativ 2 linguri din compoziția de bază. Amestecăm totul bine împreună, după care alăturăm masa din bol în platul principal, din nou incorporând cu mișcări ușoare de jos în sus. Blatul gata îl distribuim în 2 forme de copt cu diametrul de 18 cm. Formele le-am aliniat cu hârtie de copt la bază și în rest nu le-am uns cu nimic. Trimitem ambele forme la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 25-30 de minute sau până când trec testul scobitorii. Vă recomand să nu deschideți ușa cuptorului pentru cel puțin primele 25 de minute, în caz contrar blatul se va lăsa în jos nefiind pregătit suficient și având un șoc de la schimbarea bruscă de temperatură. Blaturile gata le lăsăm să se răcească în forme timp de 10 minute, după care le scoatem din forme, înlăturăm hârtie de copt și le lăsăm în continuare să se răcească complet pe un grătar. Între timp vom pregăti geleul de zmeură. În vasul unui blender adăugăm zmeura, care poate fi atât proaspătă cât și congelată. Eu am folosit congelată. O blendăm până obținem un piure. Piureul îl turnăm într-o cratiță, strecurându-l mai întâi printr-o sită pentru a elimina semințele. La piureul din cratiță adăugăm puțin suc de lămâie și zahăr. După care îl trimitem la foc mediu scăzut și îl înfierbântăm bine până tot zahărul se topește. În același timp înmuiem niște foi de gelatină în apă rece. Dacă nu dispuneți de foi, puteți folosi și gelatină granulată, pregătind-o după instrucțiunile ambalajului. Când tot zahărul s-a topit, stingem focul și adăugăm gelatina înmuiată și bine scursă de excesul de apă. Amestecăm activ, gelatina trebuie să se dizolve timp de câteva clipe. Transferăm piureul într-un bol și lăsăm să se răcească la temperatura camerei. La această etapă nu dorim ca geleul să se seteze, așa că nu-l dați la frigider. Între timp să pregătim crema. Crema de astăzi este o cremă de unt cu bezea elvețiană. Este o cremă care consistă din câțiva pași și necesită puțin mai multă atenție la detaliu, însă este perfectă pentru decorarea torturilor. În bolul unui mixer adăugăm albușuri de ou și zahăr. Pentru bezeaua elvețiană, albușurile de ou trebuie mai întâi încălzite înainte de a le bate. De aceea, plasăm bolul mixerului pe o baie de abur și amestecând în continuu cu un tel, aducem albușurile până la temperatura de 70-72 de grade. Aveți grijă ca bolul să nu se atingă de apă. Albușurile trebuie să fie amestecate în continuu, iar tot zahărul trebuie să se dizolve. Când au atins temperatura necesară, luăm bolul de pe baia de abur și pornim mixerul la cea mai înaltă viteză. Albușurile trebuie bătute timp de 10-15 minute până bolul nu mai este fierbinte la atingere, întrucât bezeaua trebuie să fie răcită suficient înainte de a adăuga untul.
Bezeaua trebuie să se tripleze în volum și să devină stabilă și foarte lucioasă. Uite, cam așa trebuie să arate. În continuare, pornim din nou mixerul la maxim și începem să adăugăm câte o lingură de unt în intervaluri de 20-30 de secunde. Este extrem de important ca untul să fie moale de temperatura camerei. Dacă untul nu este suficient de moale, crema nu vă va ieși. Nu vă grăbiți, adăugați untul puțin câte puțin în porțiuni mici. Veți observa că crema vă scădea în volum, iar la un moment dat chiar se va separa. Nu vă îngrijorați, acest lucru este perfect normal, tot ce trebuie să faceți este să continuați să adăugați tot untul și să mixați până eventual crema se va lega din nou frumos. După ce tot untul a fost adăugat, la dorință puteți să adăugați puțină pastă sau extract de vanilie. Crema este gata, este foarte lucioasă, dar și foarte stabilă și, deși conține unt, are un gust foarte fin datorită bezelei. Între timp, blaturile s-au răcit, iar eu le-am tăiat pe fiecare în jumătate pentru a obține 4 straturi. Sunt atât de pufoase și delicate, întrucât am decis să nu le însiropez, însă dacă voi doriți, le puteți însiropa. Pentru asamblarea tortului, adăugăm puțină cremă pe farfurie sau platformă de tort și plasăm primul blat. Adăugăm un strat de cremă ca în felul următor. Eu am transferat crema într-un poș de patiserie, într-așa fel cantitatea de cremă pe fiecare strat va fi mai bine controlată. Distribuim crema folosind un cuțit sau o paletă, după care vom crea încă o margine din cremă ca un hotar pentru piureul care urmează să-l adăugăm la centru. Adăugăm aproximativ o treime din piure. După cum vedeți, piureul a devenit mai stabil, însă nu a reușit să se transforme în geleu. Plasăm deasupra următorul blat și repetăm exact aceiași pași cu următoarele straturi. Când ajungem la ultimul blat, acoperim atât suprafața cât și marginile tortului cu un strat subțire de cremă. Acesta este primul strat care va bloca toate fărămiturile și ne va ajuta la nivelarea tortului mai târziu. Distribuiți crema în orice mod vă este cel mai comod, iar excesul îl îndepărtați folosind o racletă. Nu trebuie să fie perfect. La această etapă este foarte important să răcim tortul pentru cel puțin câteva ore sau și mai bine pe noapte, pentru ca prima mână de cremă să se întărească și tortul să prindă forma necesară. Crema rămasă o acoperiți cu o folie alimentară și o dați la frigider, însă atenție, înainte de a lucra cu ea din nou, va trebui mai întâi să o aduceți la temperatura camerei și să o bateți încă o dată pentru a-și recăpăta consistența pe care o are acum. Tortul meu a stat o noapte la frigider, primul strat de cremă s-a întărit, iar crema am adus-o din nou la starea de ieri. Iar acum voi adăuga un strat generos de cremă atât pe suprafață cât și pe marginile tortului și îl voi nivela. Pentru decorul tortului, eu am colorat crema rămasă în două nuanțe folosind colorant alimentar de gel. Aproximativ un sfert din cremă am colorat-o în galben vibrant și restul în galben foarte deschis, probabil puțin se observă deocamdată. Culoarea mai pronunțată am adăugat-o pe marginea de jos a tortului folosind un poș de patiserie, iar restul tortului l-am acoperit în galben deschis. În așa fel, în timpul nivelării, culorile se vor revărsa una în alta, creând un efect destul de drăguț. Nivelăm tortul cu ajutorul unei palete sau o racletă, iar în locurile unde rămân găuri adăugăm cremă după necesitate. Crema este foarte flexibilă și se lucrează foarte bine.
Nivelați tortul până când sunteți satisfăcuți de rezultat. Poate fi o procedură destul de îndelungată și uneori chiar este destul de dificil să știi când anume să te oprești, pentru că tot vrei să îndrepți și tot să îndrepți. La final am decorat cu zmeură proaspătă și câteva felii de lămâie. Tortul este gata, a ieșit extrem de delicios, cu o aromă impecabilă și un gust foarte energic. Din prima gustare simți un val de prospețime și vibranță. Vă recomand neapărat să încercați și voi acest tort. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit cu drag să urmăriți și rețeta viitoare. Poftă bună! Pa, pa!